Salutare tuturor! Astăzi face un dialog care o să vă școală. Deja m-am îmbrăcat în de școală. Cred că e frig afară. E frig. Nu se zice ușor deschisă, dar voi închide. Bun. Aici am pregătesc eu ceaiul. Trebuia să beau ceai cu pâine. Înainte de școală. Încă îmi place. M-am ciudat de caldă de aia. Și de aia. Așteptă. Iar apoi îmi voi face părul ca bunica mea. Bunica mea să facă părul. Pentru că nu știu ce. Nu știu. Mi-e greu mie să fac părul așa gen eu. Să fac o coadă foarte frumoasă. Mi-e greu. Și mă dorm. Așa că bunica mea face. Iau pâinea de aici. Dați pâinica. Pâinicuța, draguluța, dați un picuța, că e greu să-mi pun. Dați asta pâine în ceai, că ne să niște ceai cu pâine. Revin după ce mănânc. Am mâncat, acum îmi face părul, revin după ce fac părul. Am mâncat, mi-am făcut părul într-o coadă, se vede? Se vede. Aici și mami. Ce faci? Da. Și unde e visul? Încă nu. E visul aici? Ăsta? Așa. Bun. Asta este, da. Acesta este. Și nu voi filma ceva timp, dar aproape să plec. Așa că mă grăbesc. Așa că pe mine. Așa. Revin imediat. Și da, m-am îmbrăcat. Zici că sunt la Polul Nord. Sunt puțin. Pentru că este foarte frig afară. De aceea. Avem aici trollerul. Tatăl meu doarme, dacă mă întrebați, zici, tot se aude sfărăit. Da. O să prind astea un pic. Și o să revin pe la voi după 6 ore. Pentru că eu am școală și o să filmez după aia. Acum am școală. Pa, pa! 1,000 years later. Iar acum am revenit, cum v-am și spus dimineață, că acum este chiar zi. Acum este aproape spre seară, pentru că v-am zis că fac 6 ore. Este 3. Abia am venit, am trecut cam mult, am scapat pe la 2:30, cam așa, am stat 6 ore. Și sunt îmbrăcată, m-am mâncat și mâncat și astea. Și acum continui televlogul pentru că mi-am amintit. Era să uit, dar mi-am amintit. Deci n-am uitat. Și acum, nu știu ce să fac. Deci foarte frig afară. Nu știu ce stau afară. M-am venit într-un casă. Uite, pisicuți. Ce faci tu, mă? Ce faci? Să mai mult, așa că se bag în căsucă. Hai, drăguținul, mă. Și foarte drăguți. Și pentru că e foarte frig afară, o să facem niște ture cu triciclu, deși e frig. Pentru că eu pot testa frig. Să un pic. Am revenit. Trebuie de să fac ceva. E foarte drăguț. Mame, deci mi un șervețel de ăla. Adică o hârtie de aia. Cred că vreau să-mi suflu nasul, te rog. O să revin mie, pentru că mică mânca și n-a fost, e scârbă că dacă îmi suflu nasul. Gata, am revenit, am suflat nasul și acum mă gândeam ce să fac. Și mi-a venit o idee, ca să filmez din altceva, să filmez pe calculator, dar nu știu cum să fac. Așa că o să fac de rău, dar o să mă joc pe calculator și o să filmez și altceva. Și promisiunea cea care am făcut-o atunci am făcut 5 sărați. Mă ține promisiune să știți că acum
chiar am început filmările de ieri. Doar că astăzi am putut să filmăm, pentru că este foarte frig afară, să facem niște... să filmăm și pe afară. Și nu avem cum, pentru că e prea frig. Și o să facem și niște cadre triciclu. Care eu cu Andrei vom face niște cadre. Nu știu unde să pun telefonul. Să știți că de pe 25 sau 24 o să am și eu cameră de filmat, gen GoPro-uri și trepiede și microfon și la variere. Da, o să am. Pentru că am vorbit cu Moș, i-am trimis o scrisoare lui Moș Crăciun și da, o să-mi ia și mie astea. Da, și vreau de la Performante, parcă idee performante. Mă voi juca 1999 și nu știu cum să vă arăt și vouă cum o joc. Chiar habar n-am. Dar acest e vlog. Să știți că 744 de zile de ziua. Dați un pic, 2 secunde, să întorc camera. Da? Român. Nu știu cine băiatul asta, dar uitați-vă. Eu. Scriu și aici. Român. O să scriu eu. Că sunt român. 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 Române. România. Nu știu cum e. Eu. Da. Merita, na. Un secund este Sami acela. Nu cred că... nu știu cum să vă și filmez și mă rog în același timp, chiar habar n-am. Am intrat. Și acum nu știu cum să pun telefonul. Așa. Chiar habar n-am. Cum să pun telefonul? Am încercat să-l pun așa cum am, măcar să vadă puțin. Încă nu știu cum să fac să vadă de tot. Așa. Dați 2 secunde, că acum eu improvizez. În momentan n-am nicio cameră de filmat nimic. Decât un telefon care poate să filmeze el. Vedeți că decât nu vedeți foarte bine. Dar eu am uitat să-mi iau clasa de Regan, am clasa de medic. Acum mama mea le vede mâncărică la pisicuți. Așa, pe că pisicuții mai lăsăm și pe afară, pentru că vor și pe afară. Și cu bandajele puteți să reînviați capra cumva. Reînviați cam mult spus, cam să-și revină, uitați să știu voi cum stăm. Și acum trebuie să-i aduceți mâncare, orice fel de mâncare, crudă, de care o fi, deci poate fi chiar și crudă. Poate să fie chiar și supă și tot felul. Dar și strawberry, adică, dacă se numesc. Unde e aia? Nu cred că am mâncat-o. Da, și puteți, uitați, dacă nu mă credeți, o să iau și un morcov. Și o să tai și un iepuraș. Poate așa mă credeți. Deci mi-am dat și 2 de astea. Mai pus o nea, uite ce. Le-am luat și uitați capra aici, da? Uitați cum mănâncă. Este 3, eu am 0 la sac. Nu mai am nimic de fac. Și dați destul de mult mâncare. Apoi va spawna 2 alfa. Și băteți și apoi dați un fruct acela de lângă ea, cel mov, să vă arăt. Se numește ce? Perflez. Nu pot să cer, nu prea sunt eu bună la... Așa se numește, dacă știți voi engleză. May not speak English, spune că nu știu engleză.
Bine, știu câteva cuvinte, dar nu știu să zic propoziție, adică ce faci, cum ești, bine, ce faci, what are you doing? Bine. I-am dat morcovi, orice ar veni. Hai pe bun, ia, o să revin după ce nu o să mai fie. Așa, revin, o să spawnez unde ăla. Și alfa, uite-ți acolo. Dacă eu mă vorbim acum de aia, eu vă spawnez și alfa. Așa că voi sta aici, spawnez. Uitați. M-a spawnat ea 2 alfa. Vedeți? Era să mor. Nu muri, te rog eu. Dar să știți că la capra mai bine dați de astea, pentru că îi dă puțin mai mult hunger, cum ar veni. Hai zic, te rog mie la alfaul. Nu știu ce asta, nu? Ce? Cred că o să scrie ce. Petul. Ce asta? Alfabetul. Valpetul. Asta? Alfaul. Cel care îi dai la trader. Ce înțelegi? De ce înțelege? What? Și ia să vedeți acum cum fuge. E foarte tare chestia asta. Iau unul după capă ca să poată să-l bată pe acela. Uitați, face animații drăguți. Foarte, foarte frumoasă. Și o să filmez cât mai bine posibil pe asta. Că e mult prea șmecheră asta. Cred că s-a primit mult să facă. Dați-vă puțin, l-a alungat, bun. Și acum să știți că o să ne ajute. Te scrie. Capra o să te ajute de fiecare dată când... Capra o să te ajute. O să te ajute mai încolo. Adică când vin cultiștii. Fără când zice mai încolo. Pataj. Bun. Ailei. Chiar nu e bine. Am găsit un bandaj, dar nu vreau să mă nevie pe mine. Gen, dacă mor, da, vreau să mă nevie, dar nu să mă nevie, ce să mor. Eu. Era să mor. Vedeți? Cum era să mor eu? Păi bune, ce mai... Era cam stupid să mor din cauza niște lupi. Așa că... Bun că mă ajută. Băiatul acesta, Sami. Și acum, cred că o să intre Andrei în cameră. O să intre Andrei. Și acum, nu știu dacă s-a văzut că gen vine un alt după mine. Dar acum vedeți. Ce să fac, vreau decât îl voi aștepta acest băiat. Să-mi dai și mie mâncarea. Am găsit unde stăm. Stai meu. Sper că mi-l dă. Voi mânca mâncărică.
cred că de-aia e bună. Acest de ăsta, nu știu. Hei! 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 Da, nu mă vrea. Dar vreau să facem un sac în afară de alfa oil. A, bun. Deci vreau să le iau. Direct. Nu știu ce să fac cu astea. Doar unul să iau. Doar. Pentru că nu mai am loc. Și cred că daily vlog m-am să transform acum în 99 de nopți și aici pentru să merge să nu fie este un chest care o poate da orice ce ăsta. Strongest, chiar m-am rugat să-mi pice strongest și bun, în ziua 2 chiar tare și bun. Și acum what alpha efectiv, uitați aici. Vreau să pun alfa-ul aici. Să-l iau cu mine acasă. Pentru că poate n-are cineva. Și îl dau la acel cineva. Pe bune? Deci nu cred. Trebuie să merge să pun pe ăsta aici. O văd că mi-a dat cineva. Spun pe acest. Bun. Și acum. Hai pe bune. E ca să la acest copac. Așa că voi lua acesta. Vă pune aici și voi lua așa. Da, imposibil. Aproape imposibil să fac chestia asta. Am venit și voi cum sar și tot văd chestia asta în față. Am care să ducă fier. Carnavalul. Pe bun, n-am mai reușit să fac. Mă las că mă ocup de asta. Bun. Așa, deci ultimul ăsta e alfa-ul. Știți. Deci o să mai pun, o să iau eu toți copacii la rând. Pot să pun pe foc. 98, bun. Bun. Poate dacă pun astea să facă? Nu știu. 99! Pe bune! You're hungry. Pe bune, acum... Despre să nu mor. Oh my god! Deci chiar nu vreau să mor. Nu să văd unde este băieții și ea. Cred că acolo este carnavalul. Cred. Nu sunt foarte sigură. Cred că nu-i baza acela. Că s-a pus unul din, știu cât. Unul din 3. Trebuie să le luăm. M-am zis eu. Cred că mai în față, cred că a fost un monster. Cred. V-am zis, nu sunt foarte sigură. Deci cred că ori de asta, ori a fost o masă și ceva l-a deschis. O butelie. Bună, fiindcă în care. Sau un strong X am. Cred că băiatul ăsta a deschis cel de acolo. Îl știu pe acest băiat. Fapt, n-am mai trebuit să-l ajut. Toți trei am intrat aici. Mai întâi el, apoi eu și apoi ultimul el. Nu se pune ajuns super asta aici. Așa. Partea asta. Vreau să nu deschid repede acest lucru. Cred că
va trebui să pun un medicul. Pentru că ne-am cam puține viață. Nu o să las pe văd să învață pentru că el are mai multe viață decât mine. Mă merg unde nu e niciun alfa. Sper să pice de aia coasă. Coasă, te rog eu, coasă, coasă, coasă. Coasă, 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 coasă. Oh, coasă, coasă! Păi-ți pică la băiatul ăsta? Nu ai picat coasă. De ce? Nu înțeleg. N-a avut norocul nostru, al meu și al lui băiatul ăsta. Chiar mă bucur că am primit coasă. Deci eu ador coasă. Și ai video pot să mor într-un hit, un iepure, din 2 hituri, un lup. Care lupul încă nu știu unde e. Sincer, chiar nu știu. Și asta ce? Așa. Văd că încă un ăsta. Punem aici. Mâncarică. Bun. Vreau un picior de iepuraș. Am venit doar n-am venit. De ce? Nu știu. Nu m-a întrebat. Așa. Acum mă voi duce. Eu nu înțeleg. Acestea erau unde ești. Acum cred că e un joc singură. Niște români 99 de nopți. Cred. Nu știu, chiar nu știu. Ce se întâmplă? Cam, acum practic zic ce fac eu zi de zi. Și asta fac zi de zi. Îmi pregătesc în școală, mă duc la școală, stau 6 ore la școală, că atâtea ore am eu. Zilnic și apoi eu vin acasă, mă joc pe calculator. Oh my god. Stai eu pe el. În 3 hituri. Mor și unde sta? Și aproape că am regenerat viața. Nu știu dacă pot să vă arăt și vouă cât se regenerează viața. Să vedeți aici, dar nu cred că se vede foarte bine. Sus nu se vede. Asta știam deja. Știți? Și acum am încercat să nu dau de bustola de acolo. Nu știu dacă îl vedeți. Uitați acolo. Se vede acum, că mă uit și pe telefon să văd dacă se vede sau nu se vede. Am tot capul pe noi. Era să mor. Dacă nu aveam medkit-ul ăla, nu era bine. Nu era bine, vă zic eu. Trebuie să mă bat cu ei, că altă soluție nu prea am. Și acum, dacă tot am material făcut pe mine și nu știu ce să fac, am și un bandaj, se pare. Așa. Și acum trage un pic și mai. Că nu este frică că dacă mor. Deci dacă mor. Asta mi-e. Deci e bine că am luat bandajul ăla și că l-am primit. Ia să mă duc în urs să-mi bag picioarele. Da. Dacă nu am jurat, stați liniștiți. Stați liniștiți, nu dați report sau ceva. Oare am cum să deschid ce stă de acolo? Oare mă prinde ursul? Am cum? E posibil? E posibil? Că eu nu cred. Am zis, eu nu cred. Nu cred. Deci nu cred așa ceva. Acum o să nește capra și nu pot să vă arăt. Nu o să vină capra. Asta e. Eu am căști. Nu știu unde am pus căștile.
O scriu pe chat. Vine cineva să mă revie? Renovie. Nu știu dacă vedeți și voi, dar eu... Na. Și acum... Și-am pus niște zâmbete. Se vede pe chat? Se vede. Am întrebat cum de pun pe calculator zâmbete, apăsați pe butonul care scrie la mine Win și apoi pe acesta. O să vă arăt un short separat. Cred că în dreapta mea sau în stânga mea, nu știu, dar o să vă arăt undeva pe ecran. Ca să știți. Cred că m-a înviat. Da, m-a înviat, yay! Bun, chiar e bun. Acum, unde sunt? Acolo unde am fost la urs. Cel urs. Am vrut să-l bat, dar m-a bătut el pe mine. Dar nu contează, sperăm. Nu contează. Iron Body direct, bun. Numai că n-am avut de întrebat și ce-am Iron Body. Nu-i rău. Nu zic, nu? Zic chiar da. Zic da. Da! Da! Nu m-a întrebat de ce fac așa. Cred că am o problemă. Cred. De super. A venit traderul în sfârșit. Deci eu până acum am avut o grămadă de bani, dar e bun. E bun, nu e rău. Și mai am și coasa, care, uite, acum am găsit Leather Body, când eu deja am Iron Body. Cum? Știi ce? Doar mănânc și fac prostii. Deci mi-a intrat o muzică în cap. Așa, fetiță, nu știu cum. Dar știu că zice, doar mănânc și fac prostii. Nu mă întrebați de ce zice chestia asta. Că nici eu nu știu. De ce nu pot, bă? Chiar, deci dacă mergea... Voi să... Uitați-vă ce e după perete. Se vede foarte clar. Mamă. E așa nu puteam dura așa, da? Pot să văd după perete. Vreau să mă cumva să găsesc o soluție. Să găsesc o soluție. E ce este acolo? Un ce foarte frumos acolo și vreau să-l iau. Dar nu pot. Așa că îl voi lăsa acolo. Până facem de 6. Sperăm că facem de 6 cât mai repede. Cât mai repede posibil. Nu mă întreba de ce. Nu vreau să scrieți comentarii. Claudia, de ce faci? Sau cum fac eu aici? Nu mă întrebați. Nici nu știu. Creierul meu, cred că așa face el. Așa face el, efectiv. Nu vine mea. Nu știu ce am. Nu mă întrebați. Ce am azi? Cred că mai bine tac. Cel mai bine e să tac. Așa mi se pare mie. Mi se pare. Că nu știu. Mănânc și fac până stii. Uite, aici a bătut capra acest cultist. Sau a fost bătut de soartă, nu știu. Cred de ambele. Și nu cred că se duce asta bunny food. Adică picior de păr. Mai știu și puțin engleză. Deși eu nu aveam învățat. Bun, mi-au vorvă, repede, hai. Alfa și ce sac. Chiar nu am berpet. N-am de toate, să știi. Mai bine îmi luam un iPad. Da, e mai bine să am de 25 de lucruri care poți să le pui. Da. Care fi menge asta? Fută să două de aproape. Ce? Noi avem zona de lavă. Eu acum văd. Deci până acum nu vedeam dacă nu mă arăta că s-a trezit ăsta țapăr sau bul. Eu mai zic câteodată bul, câteodată țapăr, încă e cam același.
Așa cred eu. Credeți cum vreți voi. Eu mă să caut mâncare. Că mă de foame. Cred că apare pe ecran. Se ne apare aici. Le arăt eu cu mouse-ul. Mănânc puțină mâncărică, dar să mă duc repede să caut alta. Pentru că nu mai ajunge. Doar atât. Așa că, ținta perfectă. Ba, gata, am glumit, gata, nu știu de glumă. Ba! Doamne ferește, mă, deci era să mor. Da, am cacat mult și... Abia acum am realizat efectiv și nu știu cine a murit. Și eu va trebui să-mi dau bandaj pe mine și o să scriu că scuze, nu am bandaj. Și să-i dau și niște emoji de plus. Nu știu, las puțin să caut. Scuze, n-am bandaj. WW, nu știu ce am scris WW. În fapt, vreau să merg înainte și mi-a dat WW. Iar de 2010, nu mă trebuie să chestia asta. Azi am ceva la cap, cred că. Oh my god. Mamă, era să mor. Și pur și simplu era să mor. Deci am omorât 4 cultiști. Fără nicio problemă. Abia m-am luat un sfert din viață. Dar mănânc și fac prostii. Deja am 6 cultiști. Și vreau să găsesc și ăla, cum se numește. Cum se numește, mă? Vulcan, așa. Hop. Hop. Am căzut jos din greșeală. Cred că azi... Cum am căzut a doua oară? Asta mă întreb. Și unde e cultistul? Unde e cultistul? Cred că a căzut pe jos. Cred că a căzut. Da. Cel care l-am omorât. Am deja 9 cultiști. Bun. Cred că aici e vulcanul. Am impresia că aici e vulcanul. Că seamănă. Sper că ăsta e vulcanul. Chiar sper. Că eu de vreo... Nu de o săptămână, cam de vreo câteva zile, în continuu, era mai zona de foc, de... Cum să nu... De zăpadă, așa. Și mai suportam, efectiv, mai puteam. Mamă, era să mă moară ăștia. Nu, abandonăm. Că nu știu ce să fac, așa că repede să fug. Mamă. Tu n-am scăpat. Dar măcar să băg. Mai bine mă sacrificam. Mă sacrificam și pe mine. Și mă arătam și acolo. Și bum. Cum ai? Are cineva bandaje? Și vă pune niște emojuri. Deci mi-e place să pun emojuri. Deci nu mai bag așa. Așa. Am căutat un emoji potrivit. Gen că sper că am făcut așa.
Așa cumva. Gen, n-am jos decât așa. Am făcut așa. Ca un... Astea două degete le-am făcut așa. Și gata. Așa am scris pe Adică Vedeți voi pe chat, știu, se vede puțin aici. Eu mor de foame. Știți voi că lui asta? Nu. Oleu. Cred. Oleu, nu cred. Voi niște emoțiuni de plâns. Dar nu și fac prostii. Nu știu ce muzică e asta. Și am trimis ce muzică plâns. Că plâng. Lângă mine am niște, niște unghii false din hârtie. Și vreau să mi le pun așa. Știu că înainte am văzut un videoclip care asta era împrumutate. De că le-am luat de la prietenul meu, mi-a dat prietena mea și m-am dat înapoi. Pentru că l-am împrumutat pentru o zi. Și acum pun astea până ne reînvie cine nu e mort, pentru că e clar că e cineva în viață. Pentru că altfel neapărat că s-a terminat partea. Mi-a căzut asta, stați un pic. De ce? De ce ai hotărât telefonul să cazi? Stai un pic. Pe bune acum. Așa. Este așa. Ca să nu mă plictisesc, o să revin după ce mă reînvie. De fapt, uite telefon. Și mi apare în continuare că stai aici. Așa că revin după ce mă reînvie. Pare că am ciudat. Ce am zis, da? Nu am ciudat. Încă nu mă reînvie, doar că vreau să vă zic să apăsați pe butonul de like și de subscribe și să dați share la prietenii voștri. Văd că m-a pus în cort. Da. Și ce asta unghie, dar deci mă doare foarte tare că m-am înturtit-o. Nu știu cum. Să puțin. Că o să revin chiar când o să pierdem dacă mă revie. Sau dacă pierd, nu știu. What? M-a aruncat iarăși în vulcan. De ce? Să-i revive. Mi-a ajutat? Dacă n-am un Roblox. Momentan. Îmi dau seama. Da. What? Ce pe bune? S-a aruncat și la... Ați văzut? Așa s-a văzut, eram așa, s-a aruncat. 3, 2, 1, 3, go. S-a scris pe chat. Ok, pa. Este ok, pa. Nu înțeleg de ce. De ce și gen, de ce s-a aruncat în vulcan. Eu atunci am căzut cu foame de mine. Asta nu... Calculator, pentru că m-am plictisit. Perfect. Perfect. Și m-am aici. Și acum chiar nu am nicio idee ce să fac. Dar mai puțin afară că să tot aud. Pardon. Să tot aud câinii. Pardon. Eu nu știam. Acum n-am gândit care deci să numai decât am...
Cineva pomenește, dar nu știu ce are câinele acela. Câinele meu. Frumos. Frumos, dar care latră la nu știu ce. Efectiv să vedem. Voi vedeți ceva? De acolo nu, pe stradă, ia să mă uit. Nu e nimic efectiv pe stradă, uite puțin. Voi vedeți ceva? Și nu se uite să în partea aceea. Partea aceea nu e efectiv nimic. Ce se întâmplă? Chiar nu pot înțelege. Dar, TV vlogul se va termina chiar în momentul acesta. De-aia am ieșit afară. Și nu înțeleg de ce tot ies afară. Când îi frig. Nu mă întrebați. Și cam atât a fost acest episod. Nu uitați de like, și subscribe la canalul meu. Și să dați și share. Nu uitați de share. Eu am fost Claudia și atât. Și ne vedem data viitoare. Pa, pa! Goodbye!